Murder Mystery e o experiență captivantă pentru grupuri restrânse, cu o poveste nouă la fiecare ediție. Berlin 2025. O petrecere aniversară la un concert rave. DJ-ul serii este găsit mort, iar 12 participanți sunt trași în povestea crimei. Pe măsură ce jocul a avansat, atmosfera s-a schimbat radical, iar timpul i-a purtat prin alte epoci, unde personajele au prins noi forme și legături neașteptate. Fiecare a primit o scrisoare cu câteva detalii despre personaj, dar fără replici scrise sau scenariu de urmat. Linda nu poate să beacă, linge nu trebuie să fiecare să zică. Ziceți în cor de 3 ore această propoziție. Acum! Păi n-ați spus! Hai! N-ai făcut de Vai! Gata? Spuneți propoziția! Linda linge lugărul la lumină lângă lampă. Linda linge lugărul la lumină lângă lampă. Linda linge lugărul la lumină lângă lampă. Clar! Totul s-a construit în timp real, prin dialog liber, prin alegeri personale care au influențat povestea și prin improvizație lejeră, amuzantă. Oamenii au intrat rapid în rol, s-au jucat cu secretele și relațiile dintre personaje și au lăsat povestea să curgă natural. La final a fost clar. Și-au dat voie să trăiască o experiență diferită, să dea viață unui personaj și să se lase purtați de poveste. Pentru mine, ca de obicei, a fost fascinant să văd cum totul a prins viață prin prezența lor.